Dragi cetățeni a Republicii Moldova, dragi veterani ai războiului din Afganistan și Transnistria, rezerviști și militari activi, peste doar câteva zile Republica Moldova își va alege noul președinte. Situația din țară este catastrofală din toate punctele de vedere, iar criza socială, economică, sanitară și dezastrul din agricultură a adus în colaps întreaga noastră societate. Igor Dodon a aruncat țara în haos. Dacă nu schimbăm lucrurile, nu mai este mult și statul va intra în incapacitate de plata pensiilor și salariilor. Iar izolarea internațională în care actualul președinte a aruncat Republica Moldova pune la grea încercare capacitatea țării de a-și reveni după acest dezastru fără precedent. Din păcate, însă, în acest moment, subiectul reunificării țării este ignorat, iar politicile statului sunt slabe, inconsistente și fără rezultat palpabil. Din nefericire, în ultimele decenii, cercurile influente din Republica Moldova și din stânga Nistrului au fost și sunt interesate în menținerea pe malul stâng al Nistrului a unui spațiu necontrolat și favorabil pentru a comite infracțiuni economice, spălarea banilor, evaziune fiscală și contrabandă. Avem nevoie mai mult ca niciodată de un președinte cu adevărat responsabil, onest și cu o reputație impecabilă, de un om care a demonstrat în tot acești ani că îi pasă cu adevărat de Moldova și de oamenii ei. Noi, veteranii de război din Republica Moldova, care am apărat aceste pământuri chiar cu prilejul vieții unora dintre ei, înțelegem mai bine că timpul improvizațiilor și negoțului politic a trecut. Noi cu toții am decis să-l sprijinim și să acordăm votul nostru celor care a stat de veche și a luptat în ultimii ani pentru libertate, dreptate și viață mai bună pentru toți cetățenii Republicii Moldova. Iată de ce noi am decis să-l susținem și să-l votăm pe Andrei Năstase, cel care ne-a ridicat pe toți în 2015 împotriva regimului sinistru al lui Plahotniuc. Andrei Năstase este cel care în anii trecuți a făcut totul pentru eliberarea Moldovei din ghearele oligarhilor, a oportuniștilor politici și a mafioților. El este cel care avem încredere, pentru că este singurul candidat care poate îmbrăca mantia de comandant suprem al Moldovei. Are toate calitățile pentru a ne conduce țara către o nouă lume și dreaptă. Este singurul care poate garanta securitatea și siguranța națională a Republicii Moldova. Andrei Năstase, alături de echipa Platformei Demnitate și Adevăr, a fost dintotdeauna alături de veteranii de război. Inclusiv au sprijinit prin inițiativele legislative drepturile noastre legitime, în acord cu modul în care țările civilizate ale lumii își cinstesc cu onoare veteranii de război. Astfel, amintim doar câteva dintre ele: acordarea pentru veterani a poliției de asigurare medicală gratuită, crearea unui departament guvernamental pentru veterani, acordarea de locuri de studii la buget pentru copiii veteranilor, pensii pentru văduvile veteranilor, acordarea unei indemnizații lunare de cel puțin 500 de lei. Facem un apel către toți veteranii de război, rezerviștii, militarii activi și toți oamenii de bună credință care nu sunt indiferenți, să chibzuiască cu maximă rațiune asupra alegerii pe care o vor face duminică 1 noiembrie.
vă cerem tuturor să acordați cu încredere un vot lui Andrei Năstase, singurul om care îl poate bate pe Igor Dodon în turul 2 al acestei alegeri. Oameni buni, camarazi de arme, cetățeni ai Republicii Moldova, este datoria noastră să scrim prin decizia pe care o vom lua o pagină nouă în istoria recentă a poporului nostru. Noi toți cei care am purtat sau purtăm cu mândrie uniforma militară trebuie să facem dovadă responsabilității supreme față de poporul căruia aparținem și pe care l-am slujit și îl slujim cu demnitate. Ieșiți la vot! Aveți încredere în Andrei Năstase, așa cum avem și noi. Iar după 1 noiembrie, împreună vom reuși să reclădim Moldova de mâine, puternică, mândră, demnă și prosperă. Așa să ne ajute Dumnezeu! Atât.